Salut, mă băi, și bine v-am găsit la un nou episod pe rpg.billinuțahood.ro. Băi, astăzi m-am gândit să vă arăt ce avere am, ce mașini dețin. Pentru că primesc foarte multe întrebări, băi, ce avere ai, ce detalii are Infernusul, ce detalii are NRG-ul, ce detalii are Sultanul. Așa că am zis să vă prezint la toți ce dețin și ce detalii au. Bun, haideți să începem de la stânga. Ma, păi să puteam, bă, dacă el nu putea să stea liniștit, dacă nu-mi strica mie parcarea. Bun, începem de la stânga cu NRG-ul și terminăm cu Mavericul. Aici am putut să aduc doar 10 mașini. Mai am 3 pe care nu le pot aduce, Stretch, Sultan și Comet. Pe ăsta nu pot să le aduc, dar o să le chem, o să trimit 3 de aici și o să le chem și pe acelea. Hai să începem. Bun, avem aici NRG-ul, care este 2X Hayden. BRB filmez, senzație! Bun, 2X Hayden 147 de zile, 854 de kilometri, 2X, atâta este de ajuns, să zic așa. Dacă era Rainbow, era mult mai bine. Dar na, ne mulțumim cu ce avem, îți faci treaba cu el. Trecem la primul Infernus și cel mai șmecher, să zic eu așa, are VIP, Premium, VIP Plus, Rainbow și Stage 3 din 4. NOS. VIP Wells nu are neon, din păcate. Și nici nu am bani să-i pun neon. Acum, na, îl lăsăm așa. Poate o să facem bani să-i punem un neon roșu sau pink, pentru că arată foarte belea. Îmi place mult cu cât dai o mașină. Nu dau o mașină mare. Scuze, nu vând. Îmi place foarte mult modul de pe Infernus, cum arată Lamborghini și se conduce foarte bine. Bun, să nu vă mai rețin, trecem la al doilea Infernus din colecția mea. Are 100 de zile, 2000 de kilometri, Rainbow și VIP. Nu-l dau nici pe acesta, îl țin. Vreau să am două Infernusuri și vă spun și de ce. Acum a scăzut economia mult, au scăzut prețurile la Infernusuri, dar eu simt că o să crească înapoi, așa că nu vindem niciun Infernus. Dacă mai aveam bani, mai cumpăram, dar nu mai am pentru că mi-am luat țeapă, după cum știți. Dacă nu știți, am video pe canal cum am reușit să-mi iau prima mea țeapă de când joc SAMP. Trecem la următoarea mașină. Este Turismo cu 265 de zile, 1.7 km și 2X Hayden. Nu are din păcate niciun sistem, nici măcar Rainbow. Acum, na, și cu asta ne facem treaba și îmi place cum arată pentru colecție. Nu prea merg cu el. Cel mai mult am mers cu ăsta, care are sisteme, dar acum mă enervează că este bug și mă tot teleportează prin pereți, prin case, și o să merg cu acesta care nu are stage. Se conduce mult mai bine. Mai merg cu NRG-ul și din când în când cu Maverick-ul, dar o să ajungem și la Maverick. Avem aici 3 Hot Ring-uri. 2A, 1B. Hai să începem cu primul. S-au cam îngrămădit mașinile aici, dar ce să le facem? Are așa 254 de zile, 1.3 km, stage 1 din 4 ca sistem, 2X Hayden, nu are Rainbow, nici acesta din păcate, are NOS și VIP Wells. O mașină frumoasă. Să trecem la al doilea Hot Ring. Hot Ring Racer B cu 91 de zile, 150 de kilometri, dar acesta are VIP name, are VIP, nu VIP name, are VIP, tot așa NOS și VIP Wells, nu are Rainbow, păcat. Imediat să termin file marea și te duc. Te pup, Flavius, dacă te uiți. Băi, încă o dată, frumoasă casa ai, Flavius, vreau și o să o cumpăr, dar nu mai am bani. Trecem la următorul Hot Ring. Mai frumos, să zic așa, cu 90 de zile, 288 de kilometri, dar are Rainbow, ceea ce îl face foarte, foarte frumos. Dăm și o tură cu el dacă tot băgăm niște drifturi. Hai că băgăm, ia uite-l, pac! V-a plăcut, nebunilor, filmezi, da. Trecem mai departe la Sand King. Din păcate, un băiat mi l-a furat mai devreme și mi l-a lovit. Așa că nașpa.
După ce filmez, da, ok. 2000. Aș face reclamă. Bun, trecem la Senkin cu 73 de zile, 523 de kilometri. Ca sistem avem Rainbow Pel și să nu uităm de hidraulic. Ceea ce este foarte rar să zic. Eu nu prea am văzut Senkin cu hidraulice. Avem un mod pel de BMW X5 ce arată foarte fain. Îmi place la nebunie cum arată. Nu prea merg nici cu ăsta. V-am spus, merg cu 2-3 mașini. A, m-am îndepărtat puțin și a dispărut buletul. Ia uite ce înalt arată. Hai să ne chemăm așa, buletul. Ne aducem buletul. Uite, românul YouTube scrie pe parbriz să vadă tot omul. Are VIP ca sistem 2X, 47 de zile, 500 de kilometri, dar modul pe el este foarte, foarte frumos. Este un 850Y, un seria 8, priviți cum arată. Lat pe spate de la VIP-Wells, dar nu este nicio problemă. Full geamuri negre, nu se vede nimic înăuntru. Foarte mișto modul ăsta pe mașină. Își face treaba foarte bine buletul. Îmi place, doar că nu prea merg cu el. Să chemăm și Sultanul, zic. Că au mai dispărut de mașini. Ia uite, pe Sultan avem un mod de BMW seria 5. M5 mai exact. Cu 4 locuri. CarPlay Romanu. Bun. Din păcate are aici, nu știu, un defect de la mod. Doar când este puțin lovit, nu știu de ce apare așa. Dacă l-ating puțin de bordura asta, apare chestia aia sub mașină, dar nu mă deranjează dacă nu primesc. Ok. Dacă la sfârșit, dacă nu primesc crash sau ceva să mă scoată, nu este nicio problemă. Foarte mișto și modul ăsta. Îmi place la nebunie. Stai să mai trimitem ce să trimitem. Hai să trimitem buletul. S-au amestecat, ai s-au urcat. Da, uitați-vă și voi ce face băiatul. Altă treabă n-are, mă. Ia. Băi, mane, îți place să mi le distrugi? Da. Omul e sincer, mă, n-are nici... Băi, nu o dai cu Sampistu, Sampistu. Uitați aici, băieți. O altă mașină faină, zic eu. Cu care am mers doar când am primit-o. Nu prea am folosit-o, dar cred că o să o folosim de acum încolo pe live-uri. Când vreau să fac ore, să zic așa, să stau pe G. Când mă plictisesc uneori de condus. Stau pe G și... Na, mă ajutați voi să fac ore, să zic așa. Am parcat-o pe laterală, pentru că e foarte lungă și mi-a ocupat cam mult spațiu. Dar ce să facem? Și acum să chem și feblețea mea. Am deja 10 mașini, ce să mai... Hai să te dăm pe tine, că tu ești cam urât. Și să chemăm Maverick-ul, măi boiez, mă, feblețea mea de Maverick. Avem pe sfârșit așa să deschidem un gift point, n-avem bihudul, le ținem, din păcate. Ia uita, băi, Maverick-ul ăsta își face toți banii, mă. Ajungi din punctul A în punctul B imediat, fără a mai fi nevoie să te ferești de alții sampiști, să zic așa. Bani, mai am doar 636 la mine și un caca în bancă. Deci un caca, nu un caca. Din păcate, am rămas falit. Nu mai am bani să-mi iau nici skin premium. Dorința mea să-mi strâng să-mi iau un skin premium, dar cam greu. Să vedem, poate o să mai vând din mașini, dar nu cred. Cu ăștia 600 vreau să mă pun pe niște afaceri, să cresc, să mă duc și eu undeva la 1.5. Ca să-mi iau un skin premium cu ID-ul 119, polițistul, că nu mai ies din SFPD. Dacă nu știa, sunt în SFPD ID 378.
Sunt în SFPD, măi băieți, mă. Hai să ne punem și duty. Ia uite. Băi, m-ai blocat. Așa. Polițist adevărat, mă, băieți, mă, uite. Frumos. Păi dacă vreți să dați și voi... Dacă vreți să dați, nu să dați, dacă vreți să fiți alături de mine, vă aștept curent la Casa 100. Aici o să stau la biserică. Da, ce mai biserică, că na, pe afară e biserică, pe înăuntru e par de striptease, dar nu e problemă. Nu o să ne mai mutăm de aici. Să vedem, poate în timp o să strâng bani și reușesc să cumpăr și eu această biserică. Nu prea cred, dar speranța moare ultima. Bun, cam atât a fost acest videoclip. Vă mulțumesc că v-ați uitat. Și vă aștept la următorul. Kill please, ok, manule. Nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe dacă nu ați făcut-o până acum. Și cel mai important, clopoțelul, mă băieți, pentru a vă anunța când suntem live. Că facem live de 3, 4, 5, nu 5, hai bine, de 3, 4, de 4 ori pe săptămână facem live. Bun, vă mulțumesc că ați fost alături de mine și v-am pupat. Pa, pa!